O femeie dispare și 2 săptămâni mai târziu o găsim în 12 bucăți aruncată în râu. Singura problemă este că nu știm unde este ficatul ei. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Astăzi ne ducem în Dudley, în UK, un orășel extraordinar de mic. Vorbim despre apartamentul groazei, oamenii ăștia care locuiau acolo, Doamne ferește de așa ceva. Așa că spunând toate lucrurile astea, vă rog eu frumos, puneți mâncarea aia deoparte. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. O avem pe Julia Rawson, o femeie care s-a născut în Stafford în 1977 și de mică era un copil aventuros și plin de energie. Avea o legătură strânsă cu familia ei și voia să devină o artistă cunoscută. A ajuns să meargă la facultatea de artă și a și ajuns să aibă un stand mititel în piață, unde vindea diferite picturi, lumânări făcute acasă, iar în perioada în care a intrat la acea facultate s-a pus împreună cu o femeie pe nume Elaine. Julia noastră avea foarte mulți prieteni și era genul de persoană care îmbrățișa pe toată lumea, genul de persoană care se băga în seamă cu toată lumea. Viața ei părea perfectă, locuia împreună cu iubita ei Elaine, iubea arta, avea foarte mulți prieteni, all good in the hood, iar în 2019, când Julia avea 42 de ani, împreună cu iubita ei au deschis un magazinel cu tot felul de produse, statui, lumânări, tot felul de chestii așa mai creepy, să spunem. Și acest business părea să funcționeze destul de bine, asta până când Elaine s-a trezit fără Julia. Julia a dispărut. Oficial, pe 14 mai 2019, Julia a fost dată dispărută, dar ultima dată când a fost văzută în viață a fost cu 3 zile în urmă, pe 11 mai. Era o zi de sâmbătă și s-a dus împreună cu iubita ei într-un alt oraș să se distreze, să se plimbe. Au stat toată ziua împreună, dar seara Elaine a vrut să plece acasă, însă Julia a vrut să mai rămână puțin, să se distreze, să se ducă la un pub, poate să bea o bere. Și atât. Ultimul mesaj trimis de Julia către Elaine a fost la ora 11 seara și aia a fost ultima dată când oamenii mei au auzit de această femeie. Investigația începe și autoritățile descoperă că Julia a intrat singură într-un pub din Dudley numit Bottle and Cork și ea făcea lucrul ăsta foarte des, se ducea la puburi și după aia începea să se împrietenească cu toată lumea de acolo. Efectiv, te duci singur să bei și la sfârșitul seriei ajungi să pleci acasă cu 3-4 persoane. Poate pare cam dubioasă toată chestia asta, dar eu am locuit acolo 8 ani de zile și lucrul ăsta e complet normal, ok? Toată lumea vorbește cu toată lumea este foarte prietenoasă și mai ales dacă cineva se îmbată acolo, automat își face 10 cei mai buni prieteni în seara aia. Și da, deși chestia asta este un lucru destul de normal, niciodată nu știi când pleci acasă cu un criminal în serie. Avem înregistrările de la camerele CCTV și o vedem pe Julia la ora 11 cum a intrat în acest pub și a început să vorbească cu un alt bărbat care stătea singur în acest pub și bea liniștit o bere. Julia era deja puțin amețită și au început să se împrietenească foarte repede. Au început să vorbească despre tatuajele acestui bărbat și cât de mult au aceleași interese comune, muzica și arta. Au stat în acel pub până la ora 1 noaptea când avea să se închidă, iar Julia era destul de beată și acest bărbat a convins-o să vină cu el la apartamentul lui unde are mai multă băutură, să poată continua această petrecere. Au luat un taxi, amândoi s-au dus către apartamentul lui și de acolo nu mai știe nimeni absolut nimic. Ideea este că Julia habar nu avea ce o aștepta în acel apartament, dar autoritățile au aceste înregistrări și nu îi pot vedea fața extraordinar de bine. Au vreo 2 sau 3 secunde în care îi pot vedea fața acestui individ, pentru că după toată seara când a stat lângă Julia, avea capul după acest bec și nu îi putem vedea fața, dar hei, avem niște indicii. Hai să luăm aceste poze, această descriere, poza Juliei și să le publicăm peste tot în speranța că cineva are să-l recunoască pe acest bărbat. Să nu mai zicem de faptul că Dudley este un orășel destul de mic, toată lumea se cunoaște cu toată lumea. 22 mai, la 11 zile după dispariție, cineva l-a recunoscut pe acest bărbat pe stradă și a fost luat la întrebări de autorități în plină stradă și era cu un alt bărbat lângă el. We're looking for a female missing person who's been missing for about 11 days. Okay. We've got pictures on CCTV with someone that matches your description with her, so we just want to get some details from her. 11 days? She's been missing for 11 days, so obviously we need to find her. Okay. And because you look like the person we've seen on CCTV, we just get some details off you, alright?
Ok, autoritățile îl întreabă, hei, știi, tu ești bărbatul ăsta din această imagine, avem o femeie pe nume Julia Rawson care a dispărut, știi cumva unde este? Cine e Julia? Julia Wilson? N-am auzit niciodată, nu știu cine este, bărbatul ăla din imagini? Nu sunt eu. Puteți să-l întrebați pe iubitul meu de lângă mine, a stat cu mine toată seara, iar acest bărbat de lângă el era într-adevăr iubitul lui pe nume David, care era cu 5 ani mai mic decât el, iar David a spus, da, în seara aia, în acea sâmbătă, am stat cu el toată seara în pat, da, nu știu despre ce vorbiți. Din nou, autoritățile îi arată aceste imagini, deci ăsta de aici nu ești tu, chiar dacă pare că aveți exact același tatuaj pe braț, da, n-am intrat niciodată în pubul ăla, nu știu despre ce vorbiți. Autoritățile i-au arestat pe amândoi pentru că păreau extraordinar de suspecți. Numele lor este Nathan Ellis, acest bărbos, iar iubitul lui este David Leslie. Acum, la audieri, exact aceleași întrebări, exact aceleași răspunsuri. Nu știu despre ce vorbiți. David în schimb își cam schimbă povestea și spune că este o mică posibilitate ca Nathan al lui să fi părăsit apartamentul în acea seară pentru că ar fi adormit puțin mai repede. Așa a ținut să adauge că dacă vă duceți la noi acasă, am schimbat covorul recent, dar l-am schimbat pentru că l-am murdărit noi cu ceva, adică nu e nimic suspect acolo că am schimbat noi covorul acum o zi. Acum, după ce arestul a fost făcut public, o femeie iese în față să spună că îl cunoaște pe Nathan. Da, în 2017, cu 12 ani în urmă, când această femeie avea doar 15 ani. Nu avem numele ei, dar o să-i spunem Ana, ok, de dragul acestui caz. Ana noastră în 2017 avea 15 ani, Nathan avea 19 și a povestit cum Nathan este un obsedat, un disperat de filme horror, tot ceea ce ține de gore, filme violente și pline de lichide roșii. Și când zic obsedat, mă refer, o să vedeți acum la ce mă refer, ok? El era extraordinar de violent și încerca să controleze tot ceea ce are în jur. Oameni buni, eu sunt pasionată de filme horror, cazuri true crime, dar omul ăsta era atât de obsedat încât seară de seară se plimba prin cartier cu gluga pe cap și un obiect ascuțit în buzunar în speranța că poate recrea într-o bună seară ce se întâmplă în filmele de groază. Efectiv, omul ăsta ieșea din casă și zicea, da, poate în seara asta am noroc, dau și eu de o victimă. Nathan era atât de violent cu Ana noastră încât ajungea să o agreseze intim de nenumărate ori și dacă cumva refuza sau încerca să se opună, îi punea cuțitul la gât sau pistolul la cap. Și când zic că profita de corpul ei, mă refer în cel mai violent mod posibil. După ce Ana a reușit să fugă de acest psihopat, Nathan a ieșit din dulap și și-a găsit următoarea victimă și a dat seama că lui de fapt îi plac bărbații. Și a dat de David Leslie al nostru, care în perioada aia avea 16 ani, iar Nathan avea 21. La momentul arestului, cei doi erau într-o relație deja de 9 ani de zile. Acum ne ducem la apartamentul celor doi, ok? Nu cred că se aștepta nimeni ce aveau să găsească acolo. Avea o colecție de măști destul de creepy pe care le folosea în timp ce făcea dragoste nebună cu iubitul lui. Nu știm dacă David al nostru era la fel de obsedat ca Nathan de toate aceste lucruri violente, filme horror, etc., sau dacă pur și simplu era manipulat, dar era cumva dispus să mintă pentru el atunci când a fost luat la întrebări. Deci o să presupunem că David a fost cumva supus, a fost cumva manipulat să aibă aceleași plăceri ca Nathan, dacă nu le avea deja înainte să-l cunoască, dar avea 16 ani atunci când l-a cunoscut, deci manipularea este pe masă, ok? Pe lângă această colecție de măști superbe și o să recunosc că într-o oarecare măsură tot ceea ce avea el acolo era destul de interesant pentru o persoană pasionată de tot ce ține de true crime, horror, etc. E destul de interesant ce are acolo, dar sunt unele chestii care sunt mult prea dubioase, ok? Avem o colecție uriașă de filme horror. Ne place, ok? Colecție uriașă de filme horror. Dar avem păpuși creepy, foarte multe păpuși Chucky for no reason, măști, o colecție de scule. Avem ciocane, patent, fierăstrău și pentru un apartament să le ai așa frumos aranjate pe perete e puțin dubios, adică dacă erai la casă undeva și aveai un garaj, să zicem că înțelegem, le pui în garaj pe perete să le ai la îndemână, dar într-un apartament, în living, să le ai atârnate de perete, hell no. Păpuși de porțelan, foarte multe păpuși de porțelan, moartea mea sunt păpușile astea, cred că sunt mai creepy decât orice altceva pe planeta asta. Avem plușuri bătute
încuie pe pereți cu ochii scoși. Avem și animale de companie, ok? Avem și animale de companie, avem șerpi și șopărle. Și tot ce v-am zis eu până acum, ok? Colecțiile astea nu sunt niște colecții dubioase, ok? Știți ce este dubios? Pe lângă acea colecție de filme horror, avem foarte multe casete video legate de necrofilie, canibalism și decapitări. Dacă nu știți ce înseamnă primii doi termeni, e practic atunci când vrei să profiți de corpul cuiva care nu mai este în viață și când vrei să mănânci din corpul cuiva. Omul ăsta chiar era pasionat. Acum știți că David a zis de covor, da, a fost schimbat recent, bineînțeles, prea recent, iar autoritățile îl ridică în sus și, surprize, sub acel covor erau foarte multe pete de lichide roșii. Povestea asta în felul următor. Când Julia a ajuns acasă la Nathan, era extraordinar de beată. A intrat în apartament și a fost complet șocată de ce avea omul ăsta acolo, bineînțeles, și nu se aștepta ca și David să se afle în acel apartament și cred că nici David nu s-a așteptat ca Julia să ajungă acasă în seara aia cu iubitul lui. Și în momentul acela, Nathan s-a uitat la David și a zis: hei, momentul nostru să ne ducem fanteziile până la capăt. În sfârșit am avut noroc, am prins o victimă, da. Din toate instrumentele din acel apartament și colecția fenomenală, Nathan a luat un făcăleț și a lovit-o pe Julia în cap de 4 ori. Până a lăsat-o inconștientă, bineînțeles. Dar asta nu am înțeles absolut deloc. Tu ai toate fanteziile astea în cap, ai toate sculele posibile în living, pe perete, ai fieră... Bine, nu zic că trebuia să le folosească. Foarte bine că nu le-a... Bine... Cum pot să explic chestia asta? Omul ăsta avea toate sculele din lume și el a luat un făcăleț din bucătărie. Ați înțeles la ce mă refer, nu? Da, ok. Julia a fost lăsată inconștientă și din momentul în care a fost lăsată inconștientă, nu știm ce s-a întâmplat. Nu s-a aflat niciodată și mă frustrează foarte tare. Pentru că ne lasă cu foarte multe semne de întrebare. Tot ceea ce știm este că după asta, Julia, dintr-o bucată, a ajuns în 12 bucăți cu ajutorul fierăstrăului. Ideea este că această femeie a fost tăiată cu atâta precizie încât se vedea că omul care a făcut-o se informase înainte, ok? Citise foarte multe cărți, poate a văzut foarte multe videoclipuri, dar omul ăsta știa cum și unde să o taie. A doua zi, oamenii mei au luat hainele și le-au ars într-un butoi. 2 zile au stat cu cele 12 bucăți de Julia în casă. 2 zile până să se decidă să le pună în pungi, dar să le înfășoare atât de bine încât să se asigure că niciun câine nu poate mirosi ce se află în acele pungi. Efectiv le-au îmbalat atât de strâns și atât de bine încât să nu fie nicio bulă de aer înăuntru, încât acea carne să miroasă. Deci da, 12 bucăți ambalate foarte bine în pungi și după aruncate în răul de lângă casă. Covorul de pe jos a fost aruncat împreună cu fotolul din acel apartament și sunt aceste locuri specifice unde poți arunca genul ăsta de lucruri și după ce autoritățile s-au dus și au reușit să recupereze covorul, fotoliul nu a fost niciodată recuperat, au găsit ADN-ul acestei femei pe el. Știți ce este mai neliniștitor din toată această poveste? Pe 12 mai, a doua zi după ce Julia a dispărut, Nathan a ieșit din nou la pub să bea o bere. Și părea foarte fericit. Asta cât Julia încă era acasă în 12 bucăți. Într-un final, după 2 săptămâni de căutări bune, rămășițele Julia au fost găsite în râu, înfășurate în aceste pungi, bine înțeles, și le-au luat încă 2 săptămâni să le găsească pe toate și să le pună cap la cap ca pe un puzzle. Corpul ei era atât de descompus încât nu s-a aflat niciodată cauza morții. Știți ce lipsea? Totuși, din tot acest puzzle și nu a fost găsit nici până în ziua de astăzi, ficatul Juliei. Nu a fost găsit și era clar că a fost scos anume dinăuntrul Juliei. Nu era ca și cum l-au tăiat și l-au pus într-o pungă separată. Efectiv a fost scos de acolo. Ce s-a întâmplat cu acest ficat? A fost mâncat? A fost aruncat în altă parte? Este o foarte bună întrebare, dar dacă mă întrebați pe mine, bag pariu 100%, I am betting on this, oamenii ăștia l-au mâncat. Da? 100% sigură. La primul proces amândoi au negat orice acuzație. Noi nu, nada, nici măcar nu știm cine este femeia asta. Julia Wilson ați spus? Iar un an mai târziu, la al doilea proces, Nathan și-a schimbat povestea la 180
de grade. A zis că de fapt da, își aduce aminte de această femeie și a invitat-o la el acasă să bea ceva. Și în momentul în care au ajuns în apartament, Julia a încercat să îl atingă într-un mod foarte indecent. Așa că răspunsul lui era să se ducă în bucătărie, să ia un făcăleț și să îl dea de cap până o lasă inconștientă pe jos, ca după să vorbească vocile din capul lui și să îl oblige să o taie în 12 bucăți. Asta s-a întâmplat. Nathan a și fost diagnosticat cu depresie și aparent avea și autism și astea au fost unele din scuzele lui. O chestie care pe mine mă frustrează cumva, ok? Scuza asta cu autismul, scuza asta cu oamenii care au PTSD, oamenii care suferă de schizofrenie. Mă uitam la foarte multe comentarii, ok? Pe Reddit, pe YouTube, pe toate chestiile astea și oamenii care au aceste boli, ok? Oamenii care au autism, oamenii care au schizofrenie sunt foarte revoltați. Pentru că sunt atât de multe persoane pe planeta asta care suferă de aceste chestii și nu sunt frate criminali. Nu sunt absolut nimic. Pot trăi liniștiți pentru tot restul vieții, că nu au chef să omoare pe nimeni. Nu sunt niște voci acolo care le spun să omoare oameni. Nu zicem că nu se poate întâmpla lucrul ăsta, ok? Avem cazuri recente care s-au întâmplat și astea au fost motivele, să spunem așa, dar oamenii sunt sături să fie văzuți ca niște criminali. Oamenii care suferă de schizofrenie, autism, depresie, tot felul de chestii, ei nu vor să fie văzuți ca niște criminali și astea nu sunt niște scuze. Și aceste comentarii vin din partea persoanelor care suferă de astfel de lucruri. Octombrie 2020, acum 5 ani de zile, la un an jumate de la crimă, amândoi au fost găsiți vinovați. Nathan a primit închisoare pe viață cu dreptul la apel după 30 de ani de zile, iar David, la fel, închisoare pe viață, dar cu dreptul la apel după 19 ani de zile. Ce este neliniștitor și pe mine mă seacă foarte mult este că nu știm cu exactitate ce s-a întâmplat în acea seară. Unde se află ficatul? Oare au profitat de corpul ei neînsuflețit? Oare au profitat de bucățile din această femeie? Au mâncat ficatul? L-au gătit? L-au aruncat? E o întrebare la care noi nu avem răspunsul și oamenii ăștia nu au vrut să dea nicio declarație legată de ce s-a întâmplat în acea seară. Eu sunt foarte frustrată, sper că nu și voi. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul Juliei Rawson, iar până trauma viitoare, stay safe!